ei. Acest pământ, cu câmpii întinse și voi roditoare, unde își murmură apele de secole bătrânul Nistru, a trebuit să cinătesc veacuri de-a rândul numeroaselor năvăriri ale dușmanilor. De aceea se spun, în analele istoriei ei au rămas înscrise faptele vitejești ale curajoșilor ei luptători pentru libertate și neafârnare. Pe frâtă palată, cu glasul de fuciu, de pe pielele încălpenite ale cronicilor pătrâne, îți apare în față chipul lui Ștefan cel Mare, domnul al Moldovei, iscusit comandat de mușcă, care a luptat cu iscusiță împotriva turcilor și altor dușmani ai țării, chipul neînficaților haiduci care au luptat pentru dreptate și libertate. Vinde spre Nistru, tătăreții, hani și justă Dunăre, oștire ce-o fac mie, și la de unde nascunde de dușmani, decât pe când deschis de bătălie. Părinte Ștefan, mai apără-ne încă de hoardele ce curg spre gata țară. Fii buhoi acesta, iarăși tâncă, cum ai știut să fii odinioară. Așa ți este datul să nu ai somn și țara să nu aperi totdeauna. Să nu mai pace, Sfântul nostru Domn, cum cu Moldova ești și fii de una. Moldova, vârsta ta e fără de vârstă, vârsta ta e pomul în floare, iarba în rouă. Moldova, anii tăi cred că rădăcini și în gânduri legate statornic de pământ ce strălucește în lumină. Aici, pe acest picior de plai, virot licear cu plaile nai, picior de mai în evantai, și limba mea ca un izvor este restrâns multicolor. În limba asta de-a curtit, pământul pâinea i-o simțit, și cruda omului ce-o face, cu ea simțit mai tare în față. De la bătărie.